Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Ceea ce se întâmplă în ultimele zile, atacurile rusești care s-au intensificat, se depășește record după record. Ieri au fost 550 de drone și rachete lansate asupra Ucrainei, 27 de victime, între care un mort. Deci, Ucraina este terorizată la propriu de aceste atacuri masive, aceste eroiuri cu drone și rachete. Și cel mai grav lucru care se întâmplă este faptul că administrația Trump a oprit această furnizare de armament și în special furnizarea de rachete interceptoare către Ucraina și astfel îl încurajează pe criminalul de război Vladimir Putin și gașca de la Kremlin, gașca criminală de la Kremlin, să facă aceste atacuri devastatoare asupra Ucrainei, atacuri care pun în primejdie civilii și în special oamenii vulnerabili care nu sunt în stare să se mobilizeze și să intre rapid în adăposturi, în adăposturile antiaeriene. Și astfel, Statele Unite ale Americii, administrația Trump, pune și ea umărul, ca să spun așa, la această crimă de război pe care Rusia o săvârșește împotriva Ucrainei. Acest gest irresponsabil al lui Donald Krasnov Trump este unul care va săpa foarte mult la temelia imaginii Statelor Unite ale Americii ca apărător al libertății și democrației, apărător al lumii libere, pentru că ucrainenii, așa cum veți vedea, nu vor ceda la acest șantaj și imaginea noastră în general a lumii libere va avea de suferit, pentru că cu toții suntem responsabili, nu doar Rusia și Statele Unite ale Americii, Rusia statul agresor terorist și Statele Unite ale Americii statul care refuză să mai ofere asistență Ucrainei, asistență statului victimă din acest conflict, ci și noi Europa, că avem și noi cozile noastre de topor în Europa, nu-i așa, care blochează sancțiunile împotriva Rusiei, blochează pachetul de sancțiuni, blochează negocierile pentru aderarea Ucrainei la Uniunea Europeană și astfel oamenii din Ucraina se simt oarecum părăsiți de către lumea liberă. Și lucrurile astea sunt lucruri foarte grave, pentru că noi știm foarte bine aici în estul Europei că dacă Ucraina, un stat care protejează în momentul de față tot estul Europei, ținând frontul acolo unde îl țin în momentul de față și veți vedea că cu eforturi foarte grele, pentru că vă voi arăta astăzi rușii în ultimele 4 zile au un avans de aproximativ 50 de kilometri și mai ales în ultima zi veți vedea atât în nord cât și în zona Niprului, rușii au avansat destul de mult. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt secretarul general al NATO, cel care îl numea pe Trump, se lingușa pe lângă Trump, spune că speră la flexibilitatea din partea Statelor Unite ale Americii în ceea ce privește furnizarea de arme către Ucraina. Vă aduceți aminte foarte bine de Mark Rutte, cum se lingușa pe lângă Trump spunându-i Daddy, Big Daddy. Hai să vedem dacă îi folosește. Dronele ucrainene au atacat mai multe regiuni ale Rusiei. Ăsta este modul în care Ucraina ripostează și ripostează foarte bine. Forțele speciale au atacat aerodromul Borisoglepsk, unde sunt bazate avioanele de vânătoare rusești. Până la această oră știm că 2 avioane rusești au suferit daune, dar datele sunt în curs de clarificare și
vom vedea mai multe lucruri pe această temă. Moartea unui important director executiv al petrolului rusesc alimentează o nouă examinare a căderilor de la ferestre ale elitei. Așa cum se știe, rușii au învățat sau încearcă să învețe să zboare, fie sunt zburători, fie sunt mari băutori de ceaiuri, sau își testează rezistența la substanțe chimice foarte nocive sau la plumb. Nici unul sau foarte puțini au scăpat de aceste încercări pe care cei din fruntea Kremlinului le aplică sclaveților din Rusia. Pentru că și acest director, până la urmă, se dovedește că este nimic altceva decât un sclavete, un pion, de care Rusia, dacă decide Putin și silovichii din jurul Kremlinului, se poate lipsi. Și acest pion, așa zis pion, era un silovichi, adică unul din clasa conducătoare a Kremlinului, dar vedem că nimeni nu este ferit. Și eu sper că la un moment dat și Putin să pățească la fel. Să pățească la fel și astfel să nu, să nu schimbe regula, ca să nu schimbe această regulă a Kremlinului, mitus zburătorului. La final, așa cum știți, vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și Deep State și vom vedea niște avansuri, așa cum vă spuneam, rusești destul de însemnate astăzi. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, speră la flexibilitate din partea SUA în ceea ce privește furnizarea de arme către Ucraina. Da. După ce l-ai prins undeva și l-ai periat, nenicule, acum speră să vedem dacă au folosit acele lingușeli. Rutte și-a exprimat speranța că Statele Unite vor da dovadă de flexibilitate în furnizarea de arme către Ucraina, astfel încât Kievul să aibă resursele necesare pentru a se apăra. Dar dacă, domnule Rutte, Donald Trump este și Krasnov, nimeni nu-și pune problema asta de acolo. Dacă e și Krasnov, adică un agent de influență a Rusiei. SUA trebuie să se asigure că stocurile sale sunt la nivelul potrivit, fii atent ce zice Rutte, deci îmi pare, îi și apără, prima dată îi apără, deoarece acest lucru este esențial pentru apărarea noastră colectivă. În același timp, desigur, sperăm la flexibilitate și trebuie să ne asigurăm că Ucraina poate merge mai departe, adică să se apere. Secretarul general a declarat că înțelege dorința administrației SUA de a-și proteja în primul rând propriile interese, dar în același timp solicită sprijin militar suplimentar pentru Ucraina. Având în vedere aparenta lipsă de disponibilitate a Rusiei de a lucra în direcția unui armistițiu, aliații trebuie să fie încrezători că Ucraina are tot ce îi trebuie pentru a continua lupta, a declarat Rutte. Și știm că marți, 1 iulie, presa americană a relatat că Pentagonul a suspendat livrările de armament către Ucraina ale unor rachete de apărare aeriană și ale altor muniții ghidate de precizie din cauza îngrijorărilor că stocurile de arme ale SUA au devenit prea mici. Lucru care, așa cum știți, l-am demontat, este un lucru fals. Dronele ucrainene au atacat mai multe regiuni ale Rusiei. Și vedem în această imagine dronele Luty, așa cum se văd, de mare, ia uite, cu rază lungă de acțiune, care merg la peste 1500 de kilometri. Da, puteți înjura acum, dar voi când bombardați blocurile, acum vă mirați că vă bombardează ăștia aerodromurile, după care dați cu rachete și bombe ghidate în Ucraina, nu? Explozii, incendii și întreruperi ale internetului mobil au fost înregistrate în mai multe regiuni ale Rusiei după un atac nocturn cu drone. Sursa informației, guvernatorul regiunii Saratov, Roman Bursagin, canalele rusești Telegram. În noaptea de sâmbătă, adică de vineri spre sâmbătă, ca să fim mai preciși, 5 iulie, azi noapte,
Potrivit autorităților ruse și martorilor oculari, dronele au atacat o serie de obiective din orașele rusești Cheboksar, Engels și Saratov. Potrivit guvernatorului regiunii Saratov, resturile de dronă au avariat clădiri rezidențiale din Engels și Saratov. Locuitorii din Engels au relatat pe rețelele de socializare despre o serie de explozii în zona aerodromului militar. Așa cum v-am prezentat în această imagine, merită văzută încă o dată. Iată, războiul a ajuns în Rusia. Războiul a ajuns în Rusia și vă mai arăt și alte imagini. Dronele au atacat o fabrică la Cheboksar. Videoclipurile care au circulat pe rețelele de socializare au arătat un incendiu de amploare. În urma atacului, orașul s-a confruntat cu pene de internet mobil. Ia să vedem. Se vede fumul în acea zonă. Da? Potrivit canalului Telegram Astra, poliția a blocat intrarea pe teritoriul companiei JSC Vinir Progress, care produce antene Cometa pentru armata rusă, care protejează dronele de sistemele de război electronic ucrainene. În plus, sistemele de monitorizare a incendiilor, NASA, au înregistrat un incendiu pe teritoriul aerodromului militar Borisoglepsk din regiunea Voronej. Comandamentul militar ucrainean nu comentase situația la momentul publicării știrii. Redacția nu poate încă verifica, dar este o actualizare mai târziu în cursul dimineții. Guvernatorul regiunii Voronej, Alexander Gusev, a anunțat că pe parcursul nopții peste 25 de drone ucrainene au fost distruse pe teritoriul a 4 municipalități din regiune. Și știm că rușii spun că n-au existat pagube, dar vedem cu ochii noștri că au existat. Ca să ne ocupăm mai pendelete de aerodromul Borisoglepsk, forțele speciale ucrainene au arătat imagini din Borisoglepsk, din aerodromul Borisoglepsk, unde sunt bazate avioanele de vânătoare rusești, unde sunt staționate, mai bine tradus. Pe 5 iulie, unități ale forțelor operaționale speciale ale forțelor armate ale Ucrainei, în cooperare cu componente ale forțelor de apărare, au atacat aerodromul Borisoglepsk din regiunea Voronej a Federației Ruse, unde se află avioanele rusești inamice Su-34, Su-35S și Su-30SM. Potrivit statului major general, au fost lovite un depozit cu bombe aeriene ghidate, un avion de antrenament și unul de luptă și există probabilitatea că și alte avioane rusești au fost distruse sau avariate în această lovitură ucraineană cu drone, pentru că rezultatele loviturii sunt în curs de clarificare. Bun, trecem la moartea unui important director executiv al petrolului rusesc alimentează o nouă examinare a căderilor de la ferestre ale elitei. Mitul așa numitului zburător de pe fereastră. Moartea inexplicabilă a unui important director executiv din industria de petrol rusească, din data de 4 iulie, ieri, alimentează o nouă analiză a numărului tot mai mare de oficiali și oameni de afaceri ruși de rang înalt care au murit în circunstanțe misterioase, mai exact, au căzut pe ferestre. Andrei Badalov, vicepreședintele Transneft, cea mai mare companie de transport prin conducte controlată de stat din Rusia, a murit după ce a căzut de la fereastra apartamentului său din Moscova. Agenția de știri rusă TASS, citând surse din cadrul forțelor de ordine, a susținut că cauza preliminară a decesului a fost sinuciderea. L-au sinucis, cum se zice, că așa se folosește un termen, l-au sinucis pe acest director. Deși autoritățile ruse etichetează adesea aceste căderi drept sinucideri sau accidente, altele sugerează că ar putea fi vorba despre ceva mai deliberat.
Bun, vă las linkul în comentarii pentru că e un link foarte interesant, o știre foarte interesantă, deci linkul merită lăsat în comentarii. Și vreau să vă arăt și eu ceva. Vreau să vă prezint ce am mai scris și eu între timp despre acest caz. Când vine vorba despre cum să-și elimine oponenții, cum să îi sinucidă, kremlinezii sunt foarte ingenioși. Au un adevărat cult al zburătorului, băutorului de ceai, rezistenței la substanțe nocive sau plumb. Imperiul Răului a adus crima la statut de artă. Și puteți intra pe site pentru a vedea în întregime acest articol foarte interesant. O să vă las și un link în comentarii. Ziua 1228 a războiului din Ucraina ne aduce 1050 de pierderi rusești, 2 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 56 de piese de artilerie și lista, vedem aici și un număr mare de drone, rachete de croazieră și alte vehicule militare rusești. Lista o vedeți în întregime în această imagine. Bun. Acum mergem la hărțile Deep State pentru a vedea avansurile rusești din ultimele zile. Așa cum v-am promis, o să încerc să vă arăt avansul rusesc pe perioada ultimelor 4 zile, din data de 1 iulie până la data de 4 iulie, pentru că 5 încă nu sunt înregistrate, se știe că tot timpul cu o zi în urmă sunt prezentate. Vedem că în această perioadă, în sud, la Herson, n-au existat avansuri rusești și acest lucru se observă și în zona Zaporojie. Dar mergând mai la nord spre regiunea Dnipru, vedem că rușii au avut niște avansuri destul de mari în ultima săptămână și vedem aici această zonă pe care eu estimez undeva la 25-30 de kilometri pătrați. Zonă, aici se vede scara la 2 km și se poate estima în 25-30 de kilometri pătrați o zonă destul de mare pe care rușii au reușit să o ocupe, din păcate. Mergând mai departe către zona Pokrovskului, observăm în această zonă lucrurile sunt destul de stabile, deci vorbim de această zonă. La fel și în zona Chasov Yar, așa cum veți vedea imediat, lucruri foarte stabile din acest punct de vedere, un singur avans destul de mic. La sud de Toretsk, în Nelipivka, deci Nelipivka a fost ocupată în întregime, așa cum se poate observa din această imagine, această zonă, undeva la 1,5 km, 2 km pătrați, a fost ocupată de ruși, așa cum vă spuneam, la sud de Toretsk. În Chasov Yar lucrurile sunt stabile din fericire, așa cum se poate observa, dar mergând mai la nord spre zona Kupianskului, așa cum veți vedea în imagini, sunt anumite zone în care rușii au avut niște succese și mărim ca să vedem această zonă. În primul rând, vedem un mic avans în această parte a regiunii, dar ceea ce este îngrijorător vorbim acum despre 2 zone, și anume vorbim despre Milove, vedem aici o suprafață, zic eu, undeva la 20 de kilometri pătrați, o nouă suprafață în care rușii au reușit să pătrundă în ultimele 4 zile. Și dacă ne uităm mai precis, în data de 2 nu era înregistrat acest avans, de aia nici nu vi l-am publicat, dar deja în 3 rușii au intrat în Milove și au ocupat această bună bucată de teritoriu, cât și în această zonă, stai să vă arăt așa, deci mergând dinspre Topoli,
către Stroivka, vedem foarte bine că există o zonă de, micșorăm un pic ca să avem scara la 1 km, să ne dăm seama mai bine că este vorba despre aproximativ 10 km pătrați pe care rușii în data de 3 au reușit printr-o ofensivă să îi ocupe. Deci un total undeva la 50-60 de km pătrați de avans rusesc în ultimele 4 zile, pentru că în Vovchansk, așa cum se poate vedea, nu au existat avansuri rusești și nici în Kursk, din fericire, așa cum vă prezint în această imagine, nu au existat avansuri rusești. În continuare, ucrainenii dețin această zonă din sud-vestul Kurskului și zona Tetkino. Mergem la evaluarea campaniei militare ofensive rusești la data de 4 iulie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Forțele rusești au efectuat cel mai mare atac combinat cu drone și rachete împotriva Ucrainei, de la începutul invaziei la scară largă a Rusiei, așa cum vă spuneam materialul de ieri, în noaptea de 3 spre 4 iulie, vizând în principal orașul Kiev. Forțele rusești au efectuat 10 dintre cele mai mari atacuri din război din ianuarie 2025. Și vedem în această imagine, iată, vârful 550 de rachete și drone trimise ieri asupra Ucrainei. Sistemele de apărare aeriană Patriot ale SUA rămân esențiale pentru capacitatea Ucrainei de a se apăra împotriva atacurilor cu rachete balistice rusești. Președintele SUA, Donald Trump, a recunoscut pe data de 3 iulie lipsa de interes a președintelui rus Vladimir Putin de a pune capăt războiului din Ucraina, în timp ce oficialii Kremlinului continuă să demonstreze o lipsă critică de interes pentru negocierile de bună credință cu Ucraina. Cu toate acestea, Krasnov a oprit livrările, știind că Rusia urmează să atace masiv Ucraina. Președintele Zelensky și președintele Trump au discutat despre eforturile diplomatice și activitatea comună de sprijinire a bazei industriale de apărare a Ucrainei în timpul unei convorbiri telefonice din 4 iulie. Ucraina și Rusia au efectuat al 8-lea schimb de prizonieri de război, de când oficialii ucraineni și ruși s-au întâlnit la Istanbul și au convenit asupra unei serii de schimburi pe data de 2 iunie. Și vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 4 iulie, cu direcția SUM, care este o direcție stabilă, dar, din păcate, așa cum vedem, zona Kupianskului este intens atacată și există avansuri rusești în această zonă. Lugansk, de asemenea, Chasov Yar, care este o zonă stabilă momentan, Pokrovsk, Velika Novosilka, zona Donetskului, regiunea Donetskului, Zaporojie și Herson, care, din fericire, ambele, și Zaporojie și Herson, sunt două zone în care rușii nu reușesc să pătrundă, ucrainenii se apără foarte, foarte bine. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!